4.141 de lei, cea mai ieftină asigurare pentru o fată de 19 ani care vrea să-și facă asigurarea pe un Mercedes clasa A, o mașină mică, din 2006. Deci asta e cea mai ieftină. Alți asiguratori ofertează și cu 6.000, 7.000, 8.000 de lei. Deci n-am idee cum cei tineri pot ca să își permită o astfel de asigurare și tot stau să mă întreb de ce efectiv statul sau structurile care se ocupă de prețurile astea efectiv îi obligă să-și înmatriculeze mașinile pe alți proprietari, pe părinți, pe bunici, pe unchi și așa mai departe. N-ai cum să plătești pe o mașină din 2006 o asigurare de 4.100 de lei în contextul în care tu ai 19 ani sau 20 de ani și probabil lucrezi pe un salariu mai mic decât te costă asigurarea pe un an de zile. Nu știu, aberant.